Băi și fete, acum doar câteva ore s-a lansat SKIBIDI Toilet 67, partea 3-a. Nu știu ce să zic, fraților, nu știu dacă asta este partea finală de la episodul 67 sau nu, însă am văzut din thumbnail-ul de la acest videoclip că s-a întors Titan TV, man. Cel mai așteptat personaj din toată seria SKIBIDI Toilet s-a întors, băi și fete. Și după cum puteți vedea, episodul a apărut acum 7 ore și o să încerc să-l postez cât mai rapid. Haideți să vedem care-i treaba și să vedem ce s-a întâmplat. Știu 100% că am văzut din thumbnail că s-a întors Titan TV, man, dar hai să vedem care-i treaba și după vom reacționa și la secrete din acest episod. Haideți să vedem. Cu ce se începe? Ok, vine G-Man, G-Man-ul real, că era fake. Oh, shit. Ok, bun. Deci știm deja faza asta din episodul trecut, în care... Bro, nu. Bun, știm faza asta din episodul trecut. Hai să vedem ce se întâmplă. Mamă, și aici eram că poate se omoară cameramenul, dar sper să nu, ești de bun? E personajul meu preferat. Nu! Bă, nu! Nice! Mamă, cât de smart a fost Speakerman să-i spargă mâna, bravo! Își dă pum singur, bro, nu! Acum, băi și fete, acum a venit șeful, mamă, fraților, bă, deci Speakerman l-a salvat pe Titan cameraman la atâtic, aici nebun. A venit șeful. Bă, ăștia ce fac, se bat? Bă, nu! Credeam că a venit șeful, dar de fapt ăsta a schimbat televizorul. Oh my god, nu! Nice! Ia uitați-vă la asta! Ia vedeți cine s-a întors! Let's go, guys! Skibidi Bob! Ia uite, bă, unde erai, bă, erai șmecher, G-Man, ce faci, băie? Aha! Asta se bate cu el! Mamă, are sabie! Mamă, te-ai dus! Let's go, baby! Băi, mamă, bă, l-a distrus pe omul de știință, bro! Acum G-Man o să fie șeful. Bă, l-a distrus de tot, fraților. L-a distrus. Fraților, s-a pișat pe el. Scuzați-mi expresia. L-a distrus, bro. Bă, l-a distrus. Oh my god. Nu vine să cred că a revenit, bro. Absolut insane. Absolut insane. Let's go. Iar acum, băi și fete, haideți să reacționăm la fata asta la care reacționăm de fiecare dată, să vedem ce secrete. Că, bă, băi și fete, vă dați seama, eu nici nu prea am fost atent la secrete, mă uitam doar când o să revină Titan TV și când o să dea cu ei de pământ. A revenit, dar din păcate eu am ratat cam toate secretele. Hai să vedem care-i treaba. Bun. Aici, băi și fete, într-un fel, episodul ăsta începe cu sfârșitul celorlalt episod. But his friend came to the rescue, and I knew that everything was fine with him, and he would help cameraman. And I also said this in my videos. Ok, deci ea, fraților, din prima știa că nu o să se întâmple ceva cu Titan cameraman, adică știa 100% că o să-l ajute ăsta. Bă, eu n-aș fi pariat pe chestia asta. Ați văzut și voi, băi și fete, că eu am fost destul de panicat. Eu credeam că aici s-a terminat pentru frățiorul nostru Titan cameraman. Credeam că aici se termină toată povestea lui. Anyway, we see how the speaker man takes the cameraman's hand. But the cameraman begins to cut the speaker man, and that's crazy. But the speaker man manages to jump away, and the cameraman continues to cut his throat. Aici explică ce s-a întâmplat aici, am văzut și noi, băi și fete. Very strong, and the cameraman does not control himself. We saw something similar in episode 42, where TV man also hypnotized the parasites, and they began to fight among themselves. But where did this... Ok, deci că și din episodul 42, și în episodul 42 s-a întâmplat asta, de unde aveam eu să știu chestia asta, băi și fete. Scientists get the same technologies. And not much later you will find out everything. And we see that the speaker man is again trying to save his brother and hits the cameraman's hand with a knife and tears it off. And at this moment, we see how the cameraman hits himself in the head, which means that he is conscious and sees everything what is happening. Bro. But he cannot do anything.
And the scientist seeing this turns on stronger purple hypnosis, the same as that of ordinary TV men, although it seemed to me that red is the strongest. Anyway, the cameraman is again under the control of the scientist, and the speaker man is trying to throw the knife with the help sound wave to break the screen. But he is attacked by Gmail. Ok, deci se pare, băi și fete, că speakerman a încercat să-l bată pe ăla, gen de-aia și-a pus cuțitul în gură ca să-i spargă ecranul la omul de știință, dar a fost oprit, dar acum... Speakerman decided to destroy Gmail, but the question is, could he? I think that the new Titan Gmail is stronger than Speakerman, but that's not the point. Cameraman begins to attack his brother, and oh my God, s-a bătut. I really don't want to watch this, how two brothers destroy each other. But don't worry, I'm sure that everything will be fine with them. We see how cameraman knocks Speakerman down and starts kicking him, and we see the joyful face of Gmail and the scientist. Uite, ăștia râd când ăștia se bat. And the situation is so critical. Sunt bucuroși, vă dați seama, fraților. That even the POV cameraman also wanted to help the Titans, and we also see at this moment that this is a large cameraman since he holds guns with him. And he tried to destroy the scientist's screen, but the screen turned out to be very strong. And just look at this face. God, this facial expression is done perfectly. M-am uitat-vă la ăsta, bro. Uitați-vă cât de ciudat e, man. Defuk tried very Asta hard, chiar e ciudat. as if I was watching some kind of movie. Da, și ea a zis că, bă, câte expresii faciale are But at the asta. same time, I wanted to hit the scientist myself because his overreaction infuriates me. But what is important to note is that such powerful guns with radiation could not cause any damage to a simple TV, and don't you think this is strange? We saw in the second part of episode 67 that the scientist's body is so strong that even acid and a circular saw cannot hurt him. Did he visit Wakanda over the weekend and get vibranium there? Se comportă ca în Wakanda. Really, why is he so Black Panther cu aia. armor-piercing? Well, probably because he's a robot, but more on that a little later. We see how the scientist's contented face began to change after his favorite TV was destroyed, and we already see how the Gmail began to shake, and since the screen was broken... Ăștia deja, băi și fete, ăștia aici și-au dat seama că aici ne oprim. Până aici ne-a fost, a venit șeful. A venit șeful. Also, in this frame, we see a strange house, and a yellow light is burning in it. Uite, o casă. And the owner of the house is not embarrassed that huge transformers are fighting near his house. Man, I'm dead. Anyway, finally we hear the voice of our sensei, and this is what he said. Ce a zis ea? Viața ta se termină aici. Your life ends now. Let's go. Your life Let's ends now. go. And after that, Gmail said, bro, I won't participate in this. We need to get out of here. And so you understand the level of Și Gmail a zis, bro, nu o să participăm în asta, trebuie să plecăm. Mamă, Gmail a lăsat pe ăla, băieți și fete, eu cred că acum Gmail o să fie liderul toaletelor, dar știți că Astro Toilets nu prea le place de Gmail. the Titan TV man, that even the improved Gmail Titan didn't even try to fight, although perhaps he and the scientist had there was a 1-2% chance of winning, but Gmail ran away and left the scientist. And we can notice that Gmail has become very fast, just look at the speed. And these new accelerators are very cool. And if other mutants have them in the future, then this will be a problem. And also a little later I will tell you why Gmail left the scientist and ran away. Now the Ce că și o să ne zică și de ce Gmail l-a abandonat pe Scientist, nu știu. scientist was left alone, and I already thought that he wanted to escape using a teleport. But he prepared his guns and decided to try his luck. Asta, băieți și fete, și eu mă așteptam, sincer, adică vedeți că și aici a apărut niște fum de asta negru când se teleportează și eu credeam că o să se teleporteze, dar se pare că And nu. decided to try his luck. But really, why didn't he run away? He could have easily teleported. Perhaps he spent too much energy and that's why he couldn't do it. Or he deliberately stayed to find out how strong TV Man Titan Da, is. nu se știe de ce n-a fugit, a vrut să se bată. O fi că a crezut că e mai puternic. For the sake of rating TV Man Titan. I give TV Man 99 out of 10. But how many will give Scientist and how much will you bet? Uitați-vă. Write about it in the comments. Anyway, the Scientist has prepared his weapon and is ready to fight. And we can also notice that he has a new weapon that he has not used before. Are ceva armă He nouă. had acid, he also had a laser. But now these are missiles, but they did absolutely no damage to the TV. Uitați-vă. Odată în ăsta zici că nici măcar n-am observat că a aruncat cu rachete în el. But let's take a closer Nimeni look n-a at his observat, design. băieți și fete, We vă see spun that he eu. is very similar to this TV man which Defuk showed us not long ago, namely 2 screens on the sides. He also looks like this TV man who was in the fan animations. We also see that he has a purple blade as well as a small TV below the core. And also his core has become darker. Aici explică cum arată ăsta. Arată foarte, sunt foarte multe easter egg-uri la
caracterul. Uitați-vă care și are chestia asta, are TV-ul ăsta aici în partea asta, nu știu means it is ciudat. now on much stronger. We also see what looks like a double protective screen. And this is very cool, and it also seems to me that he has become very huge. And now I officially give him the title of Gym Boss. And he is now the strongest character in the series. Cel mai puternic caracter, logic, din toată He also seria. said something here. Where are you going? Unde te duci, băi? Vrei să fugi? Ha, bă, că erai șmecher. Vino, că erai șmecher. Cred că aici... băi și fete, eu cred că ăsta vorbea cu omul de știință, pentru că vedeți că lui aici i-a apărut de la gaz negru, fum de la negru, care înseamnă că o să se teleporteze. Și de-aia a zis, băi, asta e, ce faci? Te teleportezi? Ești nesimțit? I'm not 100% sure that's exactly what he said. So write your versions in the comments. Anyway, TV Man destroys the scientist's tentacles with one blow. And we also see in this frame the speaker man who is observing the situation. Uite And he pe speaker decided man, not se to uita în help the boss spate. of the gym, since it is clear that the scientist does not have a single chance of winning. A zis să nu-l And we ajute pe also see that a knife is tovarășul sticking TV Man, că n-are nevoie de ajutor, mai mult îl încurci. Scientist's screen. Although earlier it seemed to me that it was a shot, and which means that the TV man has a knife and he throws them quite accurately. And we see how he destroys the scientist's TV with one blow, and begins his disco, and we see how screens poked out of his head, and at the end they went back in and he said something again. Ia uite, are ecrane de alea care ies numai când atacă. Ești încă în viață? And it also seemed amazing to me that he was still alive, although not for long. And TV Man deals a powerful blow to the scientist's head. Băi, și fete, fata asta a zis acum câteva săptămâni că 100% acest episod 67 și această chestie se va termina cu cineva care urmează să fie mort, un titan. Dar eu nu cred, adică, se pare că a fost mort G-Man. But he also survived it. And TV Man begins to collect energy in his core. Aici asta deja s-a enervat că vedea că îi face orice ăsta și ăsta tot supraviețuiește, așa că a zis, stai să vezi ce-ți fac. Nenorocitule! Dufu clearly needs to get an Oscar. And TV Man fires a powerful violet beam into the scientist's head and pierces right through it. And TV Man again says something. That's all, asta e tot. Bravo, frățiorul! A venit, a dat și a plecat. Sau nu? Pleacă sau nu? Unde arată asta? Și aici se termină episodul. What will happen to the speaker man and the cameraman? Ce o să se întâmple cu... Băi, eu cred că nu o să se întâmple nimica, fraților, că nu-i de parcă s-au bătut pe bune, erau hipnotizați. Simple here. They are very wounded, but I assure you that none of them will die. This was not the final battle, and now it is not time to die. But in the future, maybe someone will die. Also, before the release of part 1 of episode 67, I already predicted that there would be 3 parts. And also that the cameraman would be saved, so I think now we can build theories. So we dealt with the Titans, everything will be fine with them. But why did Gmail run away and leave the scientist? In fact, the answer is obvious. This is not a real scientist, but a robot. And that's why Gmail left him. He said something. Bă, ea crede că ăsta nu e omul de știință real, de-aia a plecat G-Man. Eu cred că G-Man a lăsat că e egoist el. Eu cred că ăla e omul de știință reală. Like, you're not real anyway, and I don't want to risk my life for a fake. Just look at this Giga Chad. We can't defeat him. And I'm sure that a real scientist would definitely run away because he values himself too much. Bă, băi și fete, nu știu, voi ce ziceți? Ăsta a fost omul de știință real? Bă, într-adevăr e robot, dar cine știe, poate era robot de la început. Mamă, chiar nu știu. Something like this. But what will happen next? Friends, I now have a million theories about what will happen next. And as always, I will make another video or even 2,000 Ok, eu zic că să fac un alt video. Bă, băi și fete, scrie și voi la comentarii, că pe bune, acum chiar m-a pus pe gânduri chestia asta. Voi credeți că omul ăsta de știință este cel real, este scientist toilet real sau fake?